Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face etalarea pentru luna decembrie. Am de făcut un anunț important, de acum înainte etalările vor fi doar două în fiecare lună, da? Această etalare generală în care am structurat-o în așa fel încât să vorbim și despre iubire, și despre bani, și despre sănătate, și despre surpriza și provocarea dacă vreți, da? Vom vorbi despre tot, doar că diferența este că nu va mai fi atât de amplă, hai să spunem așa, nu știu dacă explicația, pentru că vom încerca să aprofundăm, dar nu cu atât de multe informații ca până acum, da? De ce am ales să fac așa? Ca întotdeauna din lipsă de timp pentru mine, lipsă de timp pentru familia mea, lipsă de timp pentru a face alte lucruri pe acest canal și am hotărât să rămân la 2 etalări pe lună. Aceasta va fi una dintre etalări și a doua etalare pe care o vom face în fiecare lună va fi aceea cu mesaje pe care v-am obișnuit în ultima perioadă. În luna noiembrie nu am reușit să fac etalarea cu mesaje, pentru că pregătesc deja etalările pentru anul 2025 și etalarea pentru anul 2025 va fi asemănătoare cu aceasta pe care o vom face astăzi. Așadar, vom vorbi despre toate aspectele generale ale lunii, incluzând iubirea, banii și sănătatea, surpriza și provocarea, iar etalarea va fi în felul următor. Vom scoate o singură carte pentru fiecare secțiune și o vom clarifica. Vom folosi aceste de cărți pentru secțiunea respectivă și acest set de cărți care este nou îl vom folosi pentru clarificări pe toate ariile. Vom începe etalarea cu o carte oracol, bineînțeles, de unde vom scoate aspectul general al lunii decembrie. La sfârșitul etalării vom scoate din 2 seturi de oracol pe care le avem aici. Acesta este nou și el. Vom scoate câte o carte din fiecare set pentru a vedea un mesaj în plus sau un sfat. Depinde ce vor cărțile să ne arate. Așadar, începem. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în berbec, începem cu o carte care să ne arate, ok, au sărit 2 cărți, le vom lua, care să ne arate aspectul general al lunii decembrie pentru voi. A sărit rezistențe și verbul creator. Ce vrea să ne spună această combinație? Că luna decembrie se arată una în care tu va trebui, probabil, într-un fel sau altul, să recreezi un ambient tensionat care există în jurul tău. Se arată o lună agitată, probabil cu anumite tensiuni, aș spune, nu neapărat certuri, ci tensiuni, neînțelegeri pentru unii dintre voi, acuzații pentru alții dintre voi. Aveți grijă la aceste aspecte, pentru că aici este vorba de mie vine să spun de a nu mai repeta o anume tensiune din viața ta în legătură cu anumite persoane. Nu are importanță despre cine vorbim. Poate fi cu partenerul de viață, cu copiii tăi, cu părinții, cu vecinii, cu oricine. Da? Deci aici, luna decembrie pentru berbeci arată faptul că se poate schimba o situație dacă tu îți dorești. Da? Dacă tu îți dorești. Aș spune că pentru alții dintre voi ar putea să fie vorba despre anumite lucruri cu care voi nu sunteți de acord în legătură cu cineva din viața voastră. Cineva care probabil o să vă spună ceva și depinde de tine cum iei acel ceva. Da? Poți să fii maleabil sau poți să fii și tu cel care
într-un fel sau altul te aperi, dar aici depinde de tine. Ce vrei să se schimbe la situația asta tensionată cu persoanele respective? Depinde doar de tine. Ai puterea să creezi armonie sau să rămâneți în continuare în tensiune. Cam asta este, hai să spunem așa, ăsta este aspectul general al lunii decembrie. Hai să vedem la ce se referă această tensiune, să clarificăm aceste cărți, la ce se referă această tensiune și apoi vom cere o carte pentru cel de-al doilea card care ne vorbește despre verbul creator. Să vedem la ce se referă. Wow, 6 de spade. Tensiunea este una în trecut. Pentru foarte mulți dintre voi cărați un bagaj împreună sau alături de alte persoane, un bagaj care parcă o tensiune care parcă nu se termină. Da. Aici e ca și cum lăsați odată lucrurile alea din trecut care nu vă lasă să trăiți în pace, împreună cu lumea din jurul vostru. Ori este momentul să te îndepărtezi emoțional și psihic de acea situație sau de acea persoană care te tensionează, ori aici este de discutat foarte clar anumite aspecte pentru a vedea cum ajungem la liman. Da? Hai să vedem o altă carte pentru verbul creator, să vedem la ce se referă, ce ar trebui probabil tu să spui. Și avem spânzuratul. Da, pentru a ajunge aici la o concluzie, pentru că spânzuratul întotdeauna caută să ajungă la o concluzie, să se ilumineze, să înțeleagă, ca tu să poți să creezi o atmosferă pașnică, liniștită în ceea ce privește aceste persoane sau această situație tensionată. Aici ți se spune să gândești înainte să vorbești, pentru că este posibil ca și tu să ajungi, sau poate ai ajuns în multe momente în trecut, să participi la această agitație negândind înainte să vorbești, să transmiți un mesaj. Și aici este vorba despre asta. Dacă tu vrei liniște și pace, e momentul ca și tu să-ți schimbi perspectiva asupra acestor conflicte, asupra acestor evenimente, acestor persoane. Este probabil, de ce nu, momentul să faci și tu niște sacrificii care să contribuie la liniștea acestei situații tensionate, da? La liniștirea acestei situații tensionate. Despre asta este vorba în această lună, da? Bun, hai să vedem, trecem mai departe. Să vedem energia ta, care va fi energia berbecului în această lună. Și vom clarifica să vedem care este energia berbecului în această lună. Luna. O energie ascunsă sau, hai să spunem, o energie mută îmi vine aici. E ca și cum o să stai așa foarte ciudat pentru un berbec să tacă și să înghită. Poate fi o energie inconștientă, da? Tu să nu-ți dai seama că ești tăcut. Tu poate, într-un mod inconștient, în momentul în care te lovești de o tensiune, e posibil să devii introvertit. Nu poți spune altceva cu luna. Te retragi în sufletul tău, în gândurile tale, în sentimentele tale, în traumele tale, în tot acest amalgam de... pot fi anumite frici, din cauza fricilor nu reacționezi. Și aici vorbim despre o energie
Îmi vine cuvântul neclară, o energie neclară. Transmiți, probabil, hai să spunem așa, mesaje mixte, îmi vine să zic. Nu cred că ești conștient de această stare, pentru că starea ta, energia ta, va fi una confuză. Hai să vedem ce e cu această stare, această energie, de ce ești în energia lunii aici. Ce avem aici este un set de cărți noi, nu are nicio legătură cu imaginile pe care le cunosc deja din Rider-Waite. Avem 5 de bâte, niște vrăbiuțe aici. Vrăbiuțele înseamnă bârfă. Poate că încerci să fii mai ascuns cumva, cum am spus mai devreme, mai privat, să fii în, nu știu, mai retras cu luna. Pentru că te-ai săturat de discuții, 5 de bâte sunt certuri tâmpite, cum zic eu câteodată, te-ai săturat de bârfe la adresa ta, te-ai săturat de ceață, te-ai săturat de tot felul de lucruri de genul ăsta, wow, și a ieșit și moartea. Eu aș spune că este interesantă energia ta în această lună. Poate că, da, unii dintre voi din frică reprimați anumite lucruri, veți lăsa să se vadă cumva o energie confuză la voi, dar este doar pentru că te-ai cam săturat de multe lucruri. Acest 6 de spade pe care îl văd aici îmi arată că vii dintr-o perioadă tensionată de care te-ai cam săturat. Dar și ție ți se spune că e momentul să faci anumite schimbări aici de mentalitate, probabil, sau schimbări în modul în care tu transmiți anumite lucruri, în modul în care tu participi la anumite discuții contradictorii. În loc să te retragi și să zici gata, nu mai vorbesc, nu mai vreau, sau poate din frică te retragi în tine să îți lingi rănile într-un fel sau altul, aici e ca și cum, de ce să intri în tine și să reprimi multe lucruri când poți să participi, dar nu acum unul trage în stânga și unul trage în dreapta, ci trebuie să conștientizez, pentru că comportamentul meu inconștient este unul de ori mă retrag în mine și nu mai vorbesc, de mut, cum am simțit să spun mai devreme, da? Ori intru și mă apăr. Și poate că ajungem aici din nou să agităm apele mult mai mult decât ar trebui. E momentul să conștientizăm niște lucruri, da? În comportamentul nostru. Moartea a venit să ne spună că poate n-ar strica să schimbi această manieră inconștientă de a răspunde la provocări, de a intra în discuții. E momentul să vezi că trebuie să faci și tu o schimbare, da? Nu reacționa din frică. Atunci când reacționăm din frică, putem, bineînțeles, să ieșim la atac și noi și să scoatem și noi păsărica din gură. Uite că vine așa mesajul, fără să gândim, să ne dăm seama, da? De-aia spun, gândește înainte să vorbești. Pentru alții dintre voi, dacă aici vorbim despre faptul că te-ai săturat de tensiuni și te-ai săturat de toate aceste evenimente sau persoane care te bârfesc, care scot, știu și eu, cei mai rău din tine, ar putea să fie aici, în mâna ta stă să faci schimbări. Fă curățenie generală. Moartea vine cu curățenie generală. Renunță la toate persoanele care îți produc tensiune. Renunță la toți cei care vorbesc urât despre tine. Doar tu poți să schimbi situația. Nimeni nu poate să vină la tine și să-ți spună dă-l pe ăsta afară sau nu știu, spune-i că nu mai are ce să caute în viața ta. Dacă noi nu suntem conștienți de persoanele de care suntem înconjurați și
mm, ne-am săturat de situațiile astea și ne-am săturat de persoanele astea, dar noi nu facem nimic, cine să ne facă ceva? Da? Cam asta este ideea. Foarte interesant. Hai să vedem. Sper să vă placă această etalare. Dacă nu vă place, asta e, dragii mei, nu am ce să fac. Hai să vedem care este aspectul din punct de vedere al iubirii pentru, nu care este, da, n-a sunat deloc coerent, să vedem iubirea pentru cei care au o relație, da? Pentru cei în cuplu. Cum arată luna decembrie pentru voi? 3 de cupe. 3 de cupe este cartea sărbătorii sau cartea prietenilor, cartea prietenului și așa mai departe. Hai să vedem ce vrea să ne spună. La sfârșit vom scoate un sfat pentru voi. Să de la ce se referă acest 3 de cupe. Ce se sărbătorește aici? 9 de bâte și îndrăgostiții. Foarte interesant. Mie vine să spun că pentru mulți dintre berbecii care au deja o relație, luna decembrie este luna în care pot să depășească multe probleme care au avut legătură cu, de ce nu, cu anumite prietenii sau cu anumite grupuri de persoane, anturaje. Poate fi 3 de cupe. Da. Persoane din exterior care s-au băgat în viața voastră. Poate fi oricine. Când vorbim despre o persoană din exterior, poate fi oricine, inclusiv energia jobului poate fi, da? Influențe din exterior este 3 de cupe. Tot ceea ce voi știți că a obstaculizat, da? Sau a fost o perioadă complicată între tine și partenerul tău din cauza anumitor energii din exteriorul relației voastre, aici aveți toate șansele să le treceți cu bine. În această imagine, cartea îndrăgostiților este una foarte frumoasă, ne arată pe Adam și pe Eva sub mărul interzis, să zicem sub copacul interzis, și sunt fuzionați. Avem o imagine de conexiune profundă aici. Nu pot să spun că vorbim despre o alegere. Pentru puțini dintre voi ar putea să fie o tensiune în această lună din cauza unor persoane și va trebui cumva așa. Îmi vine să spun să fiți un pic egoiști și să vă gândiți la bunăstarea relației voastre. Nu mai lăsați pe nimeni din exterior să vă împiedice cursul bun al relației voastre. Nici pe nimeni ca persoană fizică, dar nici evenimente. Da? Dacă este jobul, de exemplu. Trebuie să conștientizăm, dragii mei, că avem nevoie de o schimbare de perspectivă, avem nevoie de anumite sacrificii pe care trebuie să le facem fiecare dintre noi ca relația noastră să funcționeze. Da? Nu putem să trăim în tensiune pentru că aici avem energia lunii. Eu nu am cum să nu mă iau după ceea ce am văzut în principiu în această etalare. Da? Energia lunii poate fi una agitată din cauza unor evenimente din trecut, cum am spus, la care noi trebuie să le dăm cumva așa cu sus în jos, să vedem cum Dumnezeu facem să rezolvăm ceea ce avem nevoie să rezolvăm și tensionează atmosfera, da? În casă la mine. Așadar, pentru unii dintre voi e momentul să alegeți, să alegeți cumva să fiți egoiști, să fiți puternici și să vă impuneți într-un fel sau altul acelor energii din exterior. Ca să puteți din nou să vă reconectați unul cu celălalt. Da. Puteți să depășiți evenimentele dacă, bineînțeles, alegeți să o faceți. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ce ar fi cel mai bine, într-un fel sau altul, să faceți pentru a reuși să depășiți cu bine acele conflicte cu energiile din exterior. Ok, nu vrea să sară, o luăm noi.
Este momentul să se vindece ceva și nu să producem un război. Foarte interesant. Aici avem o persoană care ne arată că este, imaginea acestei cărți arată ca și cum a luat de jos așa un pumn de praf. În spate arată totul gri ca și cum a fost război. Da. Și se uită cum acel pământ, acel praf îi se scurge printre degete. Acest mesaj îmi transmite imaginea părerii de rău. Fața acestei persoane arată ca și cum a rămas doar praful de tot. De ce a trebuit să ajungem până aici? Un mesaj pentru cineva. Este momentul de vindecare, nu de război. Rămâi cu acest mesaj. Voi știți ce faceți cu el. Voi știți dacă vi se potrivește sau nu. Hai să vedem. Pentru cei singuri, dragii mei, în ale iubirii, ce se arată în această lună pentru voi? Să vedem o carte. Pentru cei singuri, luna decembrie, iubire. 3 de monede și la voie cu 3. O atenție la persoanele din jurul tău pe care le ai, persoane cu care colaborezi. Pot fi colegi de muncă, poate că ai un coleg de muncă sau o colegă de muncă, uși, îmi cade cotul pe aici, care, într-un fel sau altul, există o afinitate între voi. Sau dacă nu e un coleg de muncă, poate fi un colaborator, da, legat de job sau de cariera ta și așa mai departe. Vedem cumva imaginea unei echipe aici. Poate că n-ar strica să scoți în evidență anumite talente, ca acea persoană să te observe totuși, dacă nu te-a observat până acum. Mi se transmite mesajul că caută în jurul tău printre colaboratori sau printre colegii de muncă, că acolo există o persoană cu care tu ai putea avea o afinitate foarte bună. Hai să vedem ce clarificări avem pentru această imagine. Foarte interesant. Avem 3 cărți. 7 de bâte. Poate ești timid. Berbec timid n-am văzut până acum, dar niciodată nu se știe. Niciun berbec nu e ca celălalt. Nu fi timid, nu te mai limita. E ca și cum, doamne, tu poți. Poți să ajungi să ai o relație cu acea persoană. Nu te mai lăsa împiedicat de ce-ți spui tu, de ce ți se pare ție că e. Îndrăznește pur și simplu să-ți dărâmi acele bariere. Du-te către această persoană. Avem următoarea carte, 8 de monede, deci este accentuat faptul că vorbim despre cineva de la locul de muncă sau cineva cu care tu colaborezi. Ți se cere să faci niște eforturi. Eforturile de a-ți depăși acele frâne, acele limitări, timiditate dacă este, nu știu, păreri, habar n-am, poate fi orice, 7 de bâte, da? Și avem în continuare cavaler de cupe. E momentul să treci la acțiune. Fă o invitație acelei persoane. Dacă nu ești tu, poate că este un coleg de muncă care te place și poate chiar a tot încercat așa să îți facă câte o aluzie, nu știu, ceva. Ți-a mai făcut cu ochiul, și tu nimic și nimic aici, tot refuzi. Tu ești doar pe muncă. Aici ca și cum acceptă o ieșire în oraș, ești singur. Nu cred că nu-ți place această persoană. Cavalerul de cupe
E o imagine foarte interesantă în acest set de cărți. Și-a dat armura jos, ca și cum s-a terminat războiul, și bea o cupă în cinstea faptului că s-a terminat cumva războiul. Se arată, are curaj să insiste. Poate nu e așa de curajos cum ți-ar plăcea ție, sau poate nu te atrage din punctul ăsta de vedere și poate de-aia tu ai aici niște reticențe, dar este doar ca și cum ți se spune, dă-ți voie măcar o aventură. Da? Pentru că există cineva care te place sau există un mare potențial în această lună să cunoști pe cineva care te place și care îți va face o invitație și se spune nu refuza, încearcă. Bine, acum, dragii mei, hai să nu o luăm din nou mot-a-mot, pentru că am avut persoane care au comentat aiurea și au zis dacă nu-mi place de cineva, nu o să ies. Normal că nu o să ieși, că nu vorbim, nu suntem tâmpiți, da? Vorbim despre oameni cu capul pe umeri, da? Nu luați mot-a-mot ce zic aici. Nu-ți place, nu te duci, logic, dar ceva este care ție îți place la persoana asta. Poate prea sensibilă sau prea poetică pentru tine. Sau poate că tu, în mintea ta, limitările tale sunt, eu vreau să văd concret intenția acestei persoane, nu vreau așa să, știu și eu, doar vorbe în vânt. E ok și așa, dar dă-ți o șansă să vezi unde poate duce această aventură, dacă vrei, pentru că cavalerii înseamnă aventură, aventuroși, ne aventurăm, da. Hai să vedem un sfat pentru tine în legătură cu acest aspect pe care îl vedem. Un sfat pentru berbecii singuri. Ok, a sărit la voi. Riscă-te, uite, îți spune riscă-te. Indiferent că ție ți se pare că nu e ce trebuie, ți se spune riscă-te cu această situație. Nu pierzi nimic, e ca și cum nu ai nimic de pierdut, da? Na, eu ce vrei să-ți mai spun? Cărțile sunt foarte clare. Hai să vedem. Zona finanțe, carieră, job. Ok, a și sări. Cartea 4 de cupe. E o chestie care probabil nu te satisface. Ceva nu funcționează cum trebuie. Poate că ar trebui să mai analizezi un pic situația. Proiectul, jobul. Habar n-am. Mai ai de analizat. Nu rămâne în butoiul cu melancolie, în care să zici nimic nu iese cum trebuie, asta nu-mi place, asta nu-mi place. Este o carte a mofturelii, îi zic eu câteodată, a 4 de cupe, da? Nu cădea în cealaltă stare în care să vezi doar ce-ți lipsește și să nu vezi plusul, pentru că aici există un plus. Încearcă să nu cazi în această stare. Încearcă să analizezi și să vezi ce poți să faci. Ce alte opțiuni ai. Da? Ca să schimbi situația sau cel puțin tu să-ți schimbi starea. Da? Hai să vedem ce clarificări avem pentru această situație în ceea ce privesc finanțele. 2 de cupe. Poate că soluția pentru unii dintre voi este o asociere sau un alt contract, să-ți cauți alt job. Ar putea să fie dacă unde ești nu ești satisfăcut, nu ești ok. Caută să vorbești, de ce nu, cu o persoană apropiată, poate fi partenerul tău de viață, unde să ceri sfaturi, pentru că e ca și cum partenerul de viață este cel care întotdeauna te va sfătui de bine. Da? Nu lua niciodată o decizie din starea asta. Încearcă să vorbești cu cineva foarte apropiat ție sau analizează, dacă e vorba de a analiza, analizează o posibilă asociere în cazul în care vorbim despre un job. Da? Vorbim despre un nou contract pe care ar trebui să-l evaluezi într-un fel sau altul. Ce mai avem aici? 4 de spade.
Patrul de spade este cartea odihnei. Odihnește-te un pic, pentru că de-aia ești așa apatic, nu vezi lucrurile pozitiv, ești mult prea stresat pentru a putea fi coerent. Patrul de spade îți spune, uite ce frumoasă imaginea, dormi un pic, deconectează-te, ia-ți un timp, nu mai sta cu gândul, doar acolo. Aici e vorba despre am nevoie să dorm ca și cum mă consult cu perna, nu? Foarte interesant. Și 2 de monede avem aici. Ai două opțiuni. Unii dintre voi aveți două opțiuni sau puteți să faceți o alegere între ceea ce aveți acum, ceea ce ar trebui, aici situația trebuie discutată, de ce nu, sau gândirea către o viitoare asociere. Meditează acest aspect sau vorbește cu partenerul de viață, meditează situația și cu perna, da? Dormi bine câteva serii ca să poți să faci alegerea cea mai bună pentru tine. Cam asta este ceea ce ne spune această combinație. Încercați să nu cădeți în această stare de apatie în care nimic nu-mi convine din punct de vedere al carierei, a finanțelor, a jobului, a afacerii și așa mai departe, da? Nu. E ok să cădem din când în când așa într-o stare mai negativă, dar nu pentru mult timp. Patrul de spade spune nu. Așa nu, pentru că nu vei putea lua decizia corectă pentru tine. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Hai să vedem zona sănătății. Cum arată sănătatea în această lună decembrie pentru voi. Și avem 6 de spade din nou. Mare grijă la, dragii mei, trebuie să ne gândim că tot ceea ce se întâmplă din punct de vedere emoțional și ceea ce ne agită, pentru că este o carte care se repetă, da? Am început etalarea cu 6 de spade. E ca și cum îndepărtează-te din zona periculoasă. Tu știi că e posibil să fii într-o zonă periculoasă din punct de vedere al sănătății, din cauza agitațiilor, din cauza evenimentelor din ultima perioadă și aici se spune caută neapărat să te liniștești. Și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere psihic. Da? Ești de prea mult timp într-o stare care nu-ți face deloc bine. Hai să vedem la ce se referă 6 ăsta de spade. Ce ai putea să faci ca să te liniștești? Ok. Wow. Wow, foarte tare și relevant aici. Diavolul și lumea. Pentru unii dintre voi, atenție să nu fie obsesii, dragii mei. Ori ați făcut o obsesie pentru ceva, pentru cineva din trecutul vostru, ori este o situație care, din punct de vedere al sănătății, această agitație duce către o mare depresie. Și aici e ca și cum se spune, berbecule, conștientizează lucrul ăsta pentru că nu te ajută la absolut nimic. Închide odată ciclul ăsta traumatic. Poate fi vorba de o karmă aici. Pentru unii dintre voi, din punct de vedere karmic, ați trecut printr-o perioadă, a trebuit să treceți, da? Că de aia se numește karmă. Am trecut printr-o perioadă oribilă. Poate sunt în depresie în momentul de față. Dar aici ca și cum se vede finalul. Se vede finalul. Ai reușit sau vei reuși dacă conștientizăm că toate acele traume, toate acele bagaje care m-au bântuit în ultima perioadă
și poate din punct de vedere al sănătății m-au pus la pământ din punct de vedere al sănătății psihologice, simt eu aici, psihice. Am trăit un coșmar, am trăit un iad în ultima perioadă, n-am știut care e ieșirea, n-am văzut ieșirea pe nicăieri. Și aici vedem cum va exista o eliberare, un final, vei ajunge la un final de ciclu karmic. Dar aici vorbim despre sănătate. Aici de multe ori ne facem noi cu mâna noastră. De multe ori trăim în evenimente oribile, lângă persoane oribile, care ne fac foarte mult rău. Corpul nostru este, într-un fel sau altul, se resimte și noi nu facem nimic. Și aici este vorba despre, ok, când o să fii tu centrul universului tău? Când o să mai lași să te afecteze sau cât o să mai lași să te afecteze tot acel trecut oribil, pentru că aici are legătură cu trecutul. Scapă de obsesii, scapă de partea asta, scapă de traume, du-te la psiholog, de ce nu? N-avem cum să ieșim singuri dacă nu conștientizăm. Și aici este vorba despre asta. Toate evenimentele prin care ai trecut se pot considera, hai să le numim așa, lecții, pentru că lumea vine întotdeauna cu lecții. În fiecare colț al cărții lumii există toate cele 4 elemente. Ai văzut pe cârca ta ce înseamnă o depresie, ce înseamnă noaptea neagră a sufletului, ce înseamnă plânsul, ce înseamnă nebunia sau senzația că nebunesc. Ai văzut toate aceste aspecte. Închide experiențele alea și zi gata. Eu sunt important de acum înainte. Berbecul înseamnă eu sunt. Încearcă să te pui din nou în valoare și să zici eu sunt mai important decât problemele din trecutul meu, decât obsesiile care m-au ținut în lanțuri până acum. Eu sunt mai important decât... Fă-ți o mantră care să te ajute cumva să te centrezi pe tine. Ia totul ca pe o mare lecție oribilă, dacă vrei, dar în care să zici nu las pe nimeni să mă ducă, sau nu las niciun eveniment să mă ducă la boală rezolvabilă, dacă vrei, știu că nu e corect, da? Dar nu voi lăsa pe nimeni, aici este doar puterea ta. Aici avem un înger, dacă vrei, da, care, uite, alb, și aici avem iadul. Fă-ți o mantră în care să zici nu las pe nimeni să mă îmbolnăvească, nu las trecutul să mă îmbolnăvească, nu las evenimentele să mă ducă la spitalul de nebuni. Despre asta e vorba aici. Atenție pentru unii dintre voi dacă aveți adicții, în special aș spune și e de mult, nu-i de acum, adicții cu băutura, pentru că poate fi, avem apă aici, adicții de tot felul, care știi că nu-ți fac bine, că sunt păcănele, că sunt adicții din punct de vedere emoțional obsesiv față de cineva anume, da? Acel, nu atașament, că aici vorbim de obsesie de asta, de ajungi până la nebunie, în momentul în care iubești pe cineva, ajungi să devii dependent de acea persoană, da? Și aici, cartea Lumea ne spune, e momentul să termini odată cu aceste lucruri. Dacă vorbim despre droguri sau alte adicții mai periculoase, voi știți, dragii mei, da. Cam asta este ceea ce ni se spune. E momentul să se termine o situație adictivă, obsesivă, bolnăvicioasă cu diavolul aici, care ține de prea mult timp. Bun, acum, în legătură cu provocarea lunii, nu vom pune întrebarea care este provocarea lunii, ci vom pune întrebarea la ce să fii atent în această lună, da? La ce trebuie să fie atent berbecul în această lună? La ce trebuie să fie
atent berbecul în această lună. Ia uite, la stabilitate, stabilitate din toate punctele de vedere. Ești provocat să fii serios, ești provocat să fii atent cu banii, ești provocat să fii atent cu investițiile, la investiții, ești provocat să fii atent la seriozitate și la, dacă vorbim despre a fi realist, a fi stabil, serios și așa mai departe, da? Indiferent că vorbim aici despre iubire, nu are importanță. Ești, într-un fel sau altul, trebuie să fii atent, să ții cont de toate aceste aspecte. De a fi serios, realist, stabil și, cum am spus, fii atent la bani și la investiții. Hai să vedem, ups, am luat cărțile invers. Hai să vedem mai exact dacă putem să vedem la ce se referă. Wow, da. 4 de cupe care se repetă și 5 de monede. Aici aș spune că este vorba despre unii dintre voi, dacă vorbim despre realism, ești provocat să fii atent, dacă vrei, ca o situație să rămână palpabilă, concretă și să o vezi cu adevărat, să fie constructiv pentru tine. Tu trebuie să fii constructiv. Aici, atenție, pentru că vedem din nou butoiul cu melancolie și vedem cenciul de monede. E ca și cum insatisfacție din punct de vedere emoțional, pentru că mă simt singur sau îmi este frică să părăsesc această situație. Pentru unii dintre voi, dacă rămâneți într-o relație pentru că vă e frică de singurătate, analizați-vă un pic mai bine, trebuie să fiți foarte atenți la acest aspect. Nu stați într-o relație doar pentru că vă e frică de singurătate sau nu stați într-o relație în care sunteți singuri sau vă simțiți singuri, unde simțiți că nu vi se împărtășește același tip de iubire. Încercați aici, dragii mei, să creați altceva. Deci nu pot să spun, etalarea este minunată pentru cei care au ochi să vadă și urechi să audă. Dacă vorbim din punct de vedere financiar, la ce trebuie să fii atent, mare grijă la capricii. Această carte a 4 de cupe este cartea capriciosului, mofturosului, cum îi spun eu. Atenție la finanțe, că e posibil să cheltui mai mult decât ar trebui și ți se spune să ai grijă la bani. Pentru că acum poți să ai un pumn de bani așa și din capriciu te duci, îi cheltui pe toți și rămâi la sfârșit de lună, vin sărbătorile și nu ai nimic. Cam asta este ceea ce simt să transmit, da. Foarte interesant aici. Hai să vedem, ca surpriză să zicem așa, de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. Cam asta am simțit că ar fi bine să știm. De ce lucruri ar trebui să se bucure mai mult berbecul în luna decembrie? Ia uite, în primul rând de copii ar putea să fie pentru unii dintre voi. Dacă nu aveți copii, bucură-te de experiențe noi, dacă vrei. Dar experiențe palpabile, în care să zici, uite, am făcut un lucru concret. Vreau să am experiența X, dar să o simt, da. Bucură-te mai mult de natură, bucură-te mai mult de a face sport, de a mânca sănătos, de ce nu ar putea să fie pentru alții dintre voi. Bucură-te de copii dacă ai, petrece mai mult timp cu ei, investește în copii sau investește în timp de calitate, ar putea să fie. Sunt foarte multe explicații pe care am putea să le dăm aici cu pajul de monede. Hai să vedem ce vrea să ne mai transmită. Magicianul, wow! Și cavaler de bute. Este vorba de a te bucura să creezi mai mult și mai palpabil. Asta simt aici. Creează, intră în acțiune sau treci la acțiune. E momentul să te bucuri de ceea ce faci. E momentul să disfruți. Nu, disfrut nu cred că este în românește. Da, îmi cer scuze. Îmi vine să spun să muncești cu drag și spor la un proiect pe care îl ai, pentru că aici avem creație, pentru că vei manifesta
lucruri care probabil de moment nu ești conștient ce vei fi în stare să manifesti. Bucură-te ca un copil de tot ceea ce fă cu bucurie, nu bucură-te, fă cu bucurie ca un copil care începe o viață nouă, un proiect nou, o facultate nouă, nu știu. E vorba despre a te iluziona din nou cu ceva anume care îți place foarte tare, pentru că ai un potențial imens în a crea ceva foarte palpabil. Dar aici este vorba de a intra în procesul de creație cu bucurie și cu seriozitate în același timp. Dacă vorbim despre un copil, aici vorbim despre a crea un spațiu magic alături de copiii tăi sau copilul tău, în care să-i arăți să fie încrezător, în care să-i arăți să fie curajos, să implementezi copilului anumite calități care îl ajute să pornească în viață, îmi vine să spun, conștient că are toate are tot potențialul înăuntru lui. Este ca și cum inspiră-ți copilul să vadă toate calitățile cu care a fost înzestrat. Da, asta pentru persoanele care au copii. Bun, hai să vedem un sfat sau un mesaj final pentru voi, dragi berbeci, pentru această lună. Hai să vedem un sfat sau un alt mesaj final pentru luna decembrie. Ok, avem aici, se repetă 4 de cupe, dragii mei. Mare atenție cu 4 ăsta de cupe, pentru că îmi lasă impresia, e a treia oară când iese. Îmi lasă impresia că sunteți foarte îndemnați să fiți analitici în această perioadă, pentru că sunteți bosunflați sau sunteți căzuți într-un fel sau altul. Mesajul final pentru tine, eu aici mi-am scris, mi-am tradus. De ce? Pentru că aceste carduri sunt în engleză, vin cu mesaje în engleză. Eu n-am mai vorbit engleză de 20 ceva de ani, mi-este foarte greu să traduc mot-a-mot sau să traduc pe moment și am preferat să mi le traduc aici în românește ca să nu mă bâlbâi, că și așa fac prea multe greșeli gramaticale, dacă mă mai și bâlbâi. Bun, mesajul spune următorul lucru. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Asta este ceea ce ne spune acest card. Avem o persoană care s-a dus la la un fel de bar, pare a fi aici, o persoană la un coffee shop și vrea o cafea și s-a pus 3 cafele în față și are așa o privire foarte acră și ca și cum nu-i convine nimic. Da? 4 de cupe din nou. E foarte accentuat muftureala în această lună pentru noi berbecii. O să încerc să fiu și atentă, să vedem, să nu fie lucruri care nu-mi convin pe degeaba. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Cam asta este ultimul sfat pentru voi, dragi mei berbeci. Mie mi s-a părut minunată, vă aștept să-mi spuneți ce părere aveți voi și cam așa o să meargă etalările de acum înainte în următoarele luni. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!